dragilor, și bine v-am regăsit la un nou daily vlog. O să-mi pun înapoi ochelarii de soare pentru că am ochii foarte sensibili la lumină, așadar vă rog să mă scuzați. Asta se întâmplă când ai ochii albaștri. Dar, lăsând asta deoparte, mă îndrept către Tășnad, de unde o voi lua pe Deni, care vine în vizită la noi în acest weekend. Un weekend tare special, de fapt și de drept, nu doar pentru că vine Deni în vizită, ci pentru că este ziua de naștere a lui mami. Îi pregătim o petrecere surpriză despre care nu știe absolut nimic, evident. O să o ducem într-o locație drăguță. Abia aștept să văd și eu exact despre ce-i vorba. Personal n-am mai fost niciodată, am văzut doar câteva fotografii. Am cumpărat tot felul de decorațiuni de la Jumbo pentru petrecerea surpriză și o să fim doar o mână de oameni la această petrecere surpriză, de care sunt convinsă 100% că se va bucura foarte, foarte tare. Am zis să fac acum intro-ul vlogului pentru că știu că odată ce mă văd cu Deni voi fi total acaparată și nu o să mai apuc să povestesc cu voi. Așadar vă salut, sper din tot sufletul meu că sunteți bine și chiar vă rog să-mi lăsați un comentariu, o inimioară, un soare, ce vreți voi, ca să știu că sunteți bine. Dacă aveți plăcere, evident, scrieți-mi acolo ce mai faceți, cum mai sunteți, pentru că chiar mi-aș dori să știu de voi. Voi acum aveți acces la viața mea în fiecare săptămână, pentru că sunt aici în fiecare săptămână și împărtășesc cu voi lucrurile care se întâmplă în viața mea, dar eu prea puțin știu despre voi și chiar aștept măcar o inimioară să știu că sunteți bine. Alte planuri pentru acest weekend nu avem. Mâine seară, într-adevăr, vom merge la o petrecere care se organizează la noi în oraș. Dress code-ul este white și numai bine că mi-am luat o rochie super drăguță, chiar zilele trecute albă. O să vă arăt rochia mâine. But other than that, o să fie un weekend în familie, pe care mă bucur tare, tare că am ocazia să-l împărtășesc cu voi. Așadar, dragilor, bine v-am regăsit și hai să petrecem un weekend în familie împreună. The duo has reunited! Mă bucur că ai venit. Și eu mă bucur că te-am găsit și că am venit și că m-ai primit. Da, cu mare drag. Deci de data Abia am asta... așteptat să ajung. Da, dragă de tine. O să ne relaxăm. Dacă la tine am stat, poate ajungem iarăși în presă tu. Da. Cum ar fi? Apropo, data viitoare, nu știu dacă mai vin la tine la Satul Mare. Da, unde? Păi am primit oferte. Am ghid dacă vreau la Satul Mare, ți-am zis. Da. Deci da, the duo has reunited. Cum te simți pe noua ta terasă? Ca o prințesă. Pumpkin? Și tu? Da, doresc. Să-ți mai dau mai nou. Hai să-ți mai dau. Mai. Care? Știi cum se uită la NASA? Producție, da? Producție, da? Bună dimineața, dragilor! N-am mai vorbit absolut nimic ieri cu voi și asta pentru că am fost acaparată cu totul de Deni. Am stat la povești în continuu de când ne-am văzut până aseară la, nu știu, 11-12 aproape, când ne-am pus la somn. Eu am mai stat un pic, cred că vreo jumătate de oră și după am luat somn. Am dormit foarte bine. Ai dormit bine? Foarte bine. Foarte bine. Iar acum ne bem cafeaua pe noua terasă. Știți că v-am arătat în vlogul anterior că s-au făcut niște modificări la reședința Boșca. Foarte bine, foarte plăcut. Planurile pe ziua de astăzi nu sunt foarte multe, foarte mari. Plănuim să mâncăm, să dormim, să ne odihnim și încă o dată același lucru. Iar mâine, în seara asta de fapt, avem white party, unde ne dorim să ne distrăm, sper să fie frumos și o să vă iau evident și pe voi cu noi. O să fie foarte multe cadre cu noi, stând la masă, cu familia. Mâine nu știu exact ce facem, dar cred că o să ne strângem mai multe persoane.
Iar Leoni, party surpriză. Dar nu știe nimeni, numai noi. Deci da, am zis să vă dăm bună dimineața și să facem așa un mic debrief cu ce am făcut ieri. Bună dimineața la cafeluț! Foarte bună. Still there, nobody care, so I talk less. I still there, Tibadi there. One man rollie, one small prayer, yeah. I did by man, I no fear, yeah. I don't lose and I don't let, still they stand for here, I swear. Cause I don't ask God question, you know the answer. I don't get mouth, now I get the power. Whatever things that to the bottom, I hit it hard, I did by man, do the saga. If they know what's in I got inside them, don't go judge me at all. I know loud, oh, I know rush, yo. Why you want me car fall? All good, everything go day alright. All good, I did walk with the love, last man standing, and God got me. It's all good, no matter what you come my way. Still there, still there, still there. Still there, now they come good. Still there, no they fear. Still there, oh now they come. Mama pray for me every night, even when I know they alright. Everything with the best and they passing through, you know never say gon' be alright. I know perfect, not staying, but my heart just stay pain. Help me do better now, help me do better now. Cause I don't ask God question, you know the answer. I don't get mouth, now you get the power. Whenever things start to the bottom, I hit it hard, and they bum under the saga. If they know what's in I got inside them, don't go judge me at all. I know loud, oh, I know rush, oh. Why you want me car fall? All good, everything go day alright. All good, I did walk with the love, last man standing, and God got me. It's all good, all Tort is secure! Uite ce frumos! Da, nu știe ea! Surprize, surprize! Foarte drăguț! Și cred că o să fie delicios! Da! Nice! Fetelor, cred că avem nevoie de un momențel să stăm să povestim, pentru că am avut niște zile atât de pline și atât de frumoase, dar și de mega extra relaxante și n-am apucat să povestesc cu voi. V-am arătat câteva imagini până în momentul de față, ați văzut că am fost ieri la o petrecere, un eveniment tare drăguț de la noi din oraș. Am fost așa frumos, toți îmbrăcați în alb, îmi pare rău că nu a fost mai multă lume, că nu se fac foarte multe chestii la noi în oraș și mi-ar fi plăcut să văd mai multă lume prezentă, dar am fost puțin și buni și foarte, foarte frumoși, toți așa îmbrăcați în alb, a fost foarte drăguță seara. Am stat până târziu, cei drept, iar astăzi am fost acasă. Din nou, am rămas aseară la Adi, am fost acasă, am petrecut toată ziua cu mami, acum pe seara am avut musafiri și am lăsat-o pe mami cu toți musafirii acolo și cu toată treaba, cu strânsul mesei, cu pusul mesei, cu scuza că eu cu Deni vrem să rămânem în seara asta la Adi, să ieșim în oraș. De fapt și de drept, noi nu vom ieși în niciun oraș și ne vom pregăti pentru petrecerea surpriză pe care o organizăm. Dar mami știe că noi am ieșit în oraș. Aveam nevoie cumva de o scuză ca să
putem pleca și să o las acolo cu toată lumea, cu toată familia și n-am știut exact ce să-i spunem. Așadar m-am folosit de vizita lui Deni, cum că vrem să ieșim în oraș, să ieșim la o înghețată și bla bla bla. Dar de fapt și de drept, în următoarele minute eu mă voi apuca de umflat baloane, pentru că planul pentru mâine, în mod normal, este să o ducem pe mami la o locație drăguță. Este o pescărie de aici, de la noi, din zonă. Mâine este închisă pescăria, dar persoana care deține pescăria ar fi deschis această locație pentru noi mâine. Doar că, din câte înțeleg, mami în prima parte a zilei nu va fi acasă. Și dacă nu va fi acasă, vom duce toate aceste lucrușoare pe care urmează să vi le arăt, pe care le-am cumpărat eu din Jumbo, acasă și vom decora acolo. În schimb, dacă mami se concretizează până la urmă că va fi acasă în prima parte a zilei, vom merge mâine dimineață la pescărie, vom decora foarte, foarte frumos undeva sub o salcie, ceva foarte drăguț și o voi lua de acasă sub pretextul că ieșim la o cafea în oraș, de ziua ei, bla bla bla, totul e stabilit. Mami asta știe că urmează să facem mâine. Mâine dimineață ieșim la o cafea, după ce mă trezesc eu cu Deni, sub pretextul că vom sta noi până târziu în oraș și bla bla bla. Dar dacă se adeverește să plece într-adevăr de dimineață de acasă, asta înseamnă că vom avea suficiente ore la dispoziție să decorăm tot un nou foișor și să o așteptăm acolo cu surpriza. Mi-ar fi plăcut să ajungem la această locație, să o duc undeva. De aici a pornit toată ideea. Mi-am dorit să, nu știu, plecăm câteva zile undeva. Mi-am dorit să o duc, nu știu, la Pădurea Neagră, că e foarte frumos și aici aproape de noi. Dar mi-am dat seama că, având gospodăria în grijă, sunt animăluțele, sunt călduri foarte, foarte mari, mâine să fie 40 de grade și luând toate aceste lucruri în considerare, am zis hai să facem aici, undeva mai aproape. Și o locație tare drăguță este pescăria asta despre care vă povestesc. Dar având în vedere că mâine sunt 40 de grade, o să fie una dintre cele mai calde zile de până acum, n-am avut chiar 40 de grade până în momentul ăsta, am zis, măi, dacă tot pleacă de dimineață de acasă și se întoarce în jur de ora 12-12 jumate, n-ar fi mai bine să facem acasă, pentru că totuși o să fie super mega cald. Adică, doar gândiți-vă, doar după 12 jumate am pornit către locație, am ajunge acolo în jur de ora 1, am petrece acolo câteva ore fix în cea mai caldă perioadă a zilei și atunci cred că acasă ar fi cea mai bună variantă dacă, exact cum a zis, se adeverește să plece de acasă. Așadar, rămâne de văzut. Cert este că în seara asta eu mă apuc de umflat baloane și vreau să vă arăt cu ce m-am întors de la Jumbo. Am aici o mică punguță cu lucrușoare pe care le-am cumpărat pentru petrecerea surpriză pe care îmi doresc foarte tare să o organizez. Mi-am dorit foarte tare să facem un picnic, da? Deci vom face un picnic, chiar dacă îl vom face acasă, sunt convinsă că se va bucura foarte, foarte tare, indiferent de locația în care vom fi, indiferent că vom fi la pescărie sau acasă. Sunt curioasă mâine cum o să se desfășoare lucrurile și unde o să fim până la urmă, dar vă țin la curent. Am luat în ideea picnicului pahare în culorile astea pastel foarte frumoase și din același set farfurioare cu Happy Birthday. N-am găsit nimic cu la mulți ani în limba română. Nu știu de ce, dar mă rog, totul este din Jumbo, exact cum am zis. Aici avem niște baloane în aceeași direcție. Am vrut să-i fac ceva foarte colorat, dar nu culorile alea stridente, ci culorile astea așa pastelate, să fie cât mai feminină toată treaba și cât mai boemă, dacă vreți. N-am vrut să mă duc pe alb, pe roz, am vrut să fie colorat, să fie petrecere. Eu când mă gândesc la petrecere, mă gândesc la baloane multe, colorate, la tot felul de detalii din astea cum urmează să vă arăt, dar foarte multe culori. Nu am vrut să mă duc pe ceva cromatic alb sau roz sau... Am încercat să găsesc cea mai bună variantă și cred că mi-a ieșit, arată foarte bine și o să arate totul foarte, foarte drăguț decorat, așadar rămâneți aproape să vedeți despre ce este vorba. Niște treburi din acestea pentru, nu știu, fructe sau o să vedem exact ce o să avem mâine dimineață, să fac și niște cumpărături. Trebușoare din astea, nici nu știu cum se numesc, suflători spirale, blowouts. Câteva coifuri foarte simpatice. Ce am mai luat? Balonașe cu... Uite, astea sunt cu la mulți ani, albe. Mai avem aici evantaie pentru toată lumea. Da? Super drăgălașe, pentru că exact cum am presupus va fi foarte cald, dar nu ne-am așteptat să fie 40 de grade. Am luat mai multe evantaie. Niște baloane din acestea cu Happy Birthday, o ghirlandă din aceasta tot așa cu Happy Birthday, niște stegulețe simpatice și cam atât. Asta e tot ce am cumpărat. O să fie suficiente lucruri pentru a decora super mega drăguț și bineînțeles o să vă arăt și vouă. Sunt convinsă că o să se bucure. Noi am făcut o surpriză de genul ăsta niciodată, din câte mi-aduc eu aminte. Au mai avut parte de surprize frumoase și din partea lui Adi, dar așa din partea mea 100% nu cred că i-am mai făcut niciodată o
petrecere surpriză. Și sper să țină toate lucrurile cu noi, să fie vremea ok, să fim și noi ok, să fie totul bine și să se bucure de momente. Și sper să iasă totul exact așa cum ne dorim. Astăzi ne-am dus cu tort, după cum ați văzut. Ne-am dorit să o inducem în eroare și să aibă impresia că asta e singura ei surpriză și cu siguranță vă promit eu că nu se așteaptă la absolut nimic altceva. Și zic să ne apucăm de umflat baloane, că sunt foarte multe, dar foarte, foarte drăgălașe. O să le băgăm pe toate în mașină mâine dimineață când ne îndreptăm către casă, ori către pescărie. Vedem exact mâine dimineață ce se întâmplă. Cu voi rămâne să povestesc mâine mai multe lucruri. Sper să se bucure mami, sper să-i placă, sper să plângă. De fericire, evident. Și fără prea multă vorbăraie, hai să ne apucăm de umflat baloane. Pe gata cu plimbarea. Da. Da, am fost în oraș, dar nu... Oricum o să E văd cald. și astăzi când am venit. Doamne, ce simpatice hâs! Ador! Și cam acestea ar fi toate baloanele pe care le-am pregătit pentru surpriza lui mami. Aici sunt. Atât am mis de dragi, fetelor, zici că nu știu ce am aici în față. Întotdeauna am adorat chestiile astea, am adorat baloanele colorate. Pentru mine party înseamnă baloane colorate. Eu aștept să le aranjăm mâine pe toate și să vă arăt, evident, și vouă rezultatul final. Mami în continuare crede că am ieșit la plimbare, că am venit repede din oraș. Evident, noi n-am fost la nicio plimbare, noi am umflat baloane, asta am făcut noi. O să se bucure cu siguranță și de vlogul ăsta și de surpriza per totală și vedem ce ne rezervă ziua de mâine. Cum o să încapă în mașină, fetelor, că mașina mea e o buburuză mică. Și sper să nu se desumfle foarte multe, adică sper să avem noroc până mâine la prânz cu ele să țină. Acum vedem, dar sunt foarte drăguțe. Denisa, unde ești? Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua!
pregătită? Pregătită? Cum o stau? Simt ca niște zâne. Păi 7! 7 din 7! Gata, mama! Uite, coif de zână! E prințesă? E de prințesă! Uite, dar veni chiar arată ca o zână, și cu rochița, și cu... Frumoasă ești, ca o zână! Mulțumesc! Ce se pare? Ce e acolo? Opa. Wow! No, hai să vedem dacă ți-e bun. Că asta mie asta greșit, da. Vai, Ai zis ce care frumos. gestul mai roz. Ia să nu cred. văd. Am zis și ai vreo amintire ceva de la mine, că na. Uite de ce finuță, e ca și... Mai vii? Mai bine. Mai bine. Te simți bine? Foarte bine. O să mai vin și neinvitat. Bun, mă bucur. Este vorba aia, nu mai plec de aici. Mă bucur. Te pup. Bun, și Ne eu, vedem. și eu, și eu. Îți dau un semn când Bine, neapărat, îmi scrii când ajungi. Îți scriu și eu când ajung. Pupi. Bye, beautiful! Și hai că până la urmă ne-a ieșit surpriza, mai fetelor, mai. Ați văzut că s-a bucurat tare, tare mami și mă bucur mult că am reușit să organizăm totul și trebuie să vă povestesc cum a fost, pentru că efectiv am avut o dimineață atât de agitată și plină cu adrenalină, pentru că s-a dovedit de fapt și de drept că mami nu mai pleacă de acasă. Și atunci, noi am luat în considerare faptul că vor fi 40 de grade. Dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că tati are niște probleme de sănătate, am mai menționat aici colo și a trebuit să luăm în considerare și treaba asta, că el nu poate să stea foarte mult timp în căldură, mami la fel, și n-ar fi fost ok nici pentru noi. La 40 de grade este dur să stai în soare câteva ore într-o locație unde poate este destul de puțină umbră și am zis, hai mai să facem acasă, doar că mami nu mai pleca de acasă, de dimineață, pentru că a avut musafir și până la urmă a reușit tati să o convingă să meargă să bea cafea cu vecina noastră, iar noi în momentul ăla ne-am îmbrăcat, ne-am luat toate lucrurile și am fugit acasă. Mi s-a părut cel mai lung drum până acasă, pe care l-am făcut eu vreodată din Marghita și vă spun sincer că așa adrenalina am avut că mi-a luat fusta cu spatele în față.
efectiv cu spatele în față. Este fusta din compleul pe care l-am primit de la Sorina. Sorina, mulțumesc frumos. A fost foarte amuzant până la urmă că eram acolo cu adrenalină, cu baloane, s-au spart baloanele când am ieșit din mașină, să nu ne audă mami, să fie totul la timp făcut, să nu cumva să vină de la vecina de la cafea și ea să ne prindă acolo în fapt. Vă dați seama cum ar fi fost. Și până la urmă a ieșit totul exact așa cum ne-am dorit. S-a bucurat foarte tare, am reușit să o surprindem. So, all good in the hood. Am avut o zi frumoasă, am stat în familie, a venit și cea mai bună prietenă a lui mami. Pe seară am avut o altă prietenă de lui mami în vizită, am stat până târziu cu ei. A fost un weekend din ăsta de punem asta, strângem asta, a fost cu și despre familie și am avut aproape toată familia în acest weekend. Au venit fiecare pe rând, dar au fost foarte frumos și le mulțumim și pe această cale, în caz că ne urmărește cineva, că au fost alături de noi și că au fost alături de mami în acest weekend. Apoi am lăsat-o pe Deni la Tășnad, la autobuz, ne-am luat la revedere și abia aștept să o văd din nou și mă bucur tare, tare că a fost alături de noi în acest weekend, ne-am și distrat, am și ieșit la party, a fost foarte fain, ne-am încărcat bateriile și eu și Deni și chiar zicea și ea că avea nevoie de un weekend din ăsta în care să stăm, să ne relaxăm, să mâncăm și să dormim, că nici eu și nici ea nu avem parte de weekenduri de genul ăsta, având în vedere cât de mult muncim. So it was just perfection, ok? Iar acum, pentru încheierea acestui vlog nu pot decât să vă mulțumesc că mi-ați fost alături, iar lui mami nu-i putem transmite decât la mulți ani. Îți dorim tot binele din lume, ești cel mai bun om de pe pământ, ești cea mai bună prietenă, cea mai mare susținătoare. Nu puteam avea o mamă mai bună ca tine. La mulți ani, omul meu preferat, multă, multă sănătate, să te țină, Doamne, Doamne, cât mai mulți ani alături de noi. Te iubim mult și îți mulțumim pentru tot ce faci pentru noi. Iar cu voi, dragilor, mă văd săptămâna viitoare, duminică, de la ora 19, ora României. Vă mulțumesc mult că mi-ați fost alături, sper din suflet că v-a plăcut vlogul acesta, a fost așa super drăgălaș și pentru inimă. Aveți grijă de voi și ne revedem săptămâna viitoare. Pupici, pa!